Bine ați venit la Praga, mai exact la Mama Shelter, așa se numește hotelul. Mama wishes you good fortune. Să prezentăm mașina pe care credeam că nu o să o facă niciodată. V-ați uitat la Pokémon? Pokémonii ce făceau? Evoluau. Pe măsură ce avansau în vârstă, dar în capabilități de a se lupta, evoluau. Se știe că Pikachu nu a evoluat, deși exista Raichu, care era evoluția lui Pikachu, și a fost un episod în care antrenorul obliga pe Pikachu să se transforme în Raichu și Pikachu îl bătea pentru că era mai antrenat. Asta face și Porsche. Nu-și obligă modelele să evolueze imediat. Evoluează gradual, în timp. Și GT4 RS este Raichu. E și culoarea lui Raichu. Este Pikachu ajuns la adevărata sa valoare. Păcat că nu e manuală totuși. Dar hai să o prezentăm. Plouă, mâine o conducem, o să vedeți tot astăzi, gen în același clip, dar hai să vedem. Noul 718 Cayman GT4 RS. Mașini cu Luci Popa începe. Dar înainte de clip, nu uitați, aveți 20% reducere la Car Vertical în descriere. Ai strâns și tu niște bani și vrei să-ți iei mașina ta de vis, mașină sport. Însă, fiind rulată, nu știi dacă a fost lovită. Aoleu, ce s-a întâmplat? A fost lovită. Sau de America, sau furată, sau s-a ascultat manele în ea, sau a fost inundată. Ei bine, raportul Car Vertical îți poate spune aceste lucruri. Da? Ok. Car Vertical nu are toate răspunsurile, cel puțin nu deocamdată. Însă, dacă nu are cine să-ți verifice mașina și nu poți să o duci la mecanic, poate un raport ar fi util. Da? 20% reducere Car Vertical în descriere. Ce vedem noi aici este un GT4 RS Rent Sport, de la asta vine, adică de curse, de la departamentul Porsche GT, cu vopsea PTS Porsche Paint to Sample, cu pachetul Weissach, despre care vom vorbi, cu pachetul Club Sport, cu jantele opționale din magneziu, însă fără frânele din carbon. Modelele Porsche de stradă de test, adică astea pe care scrie Porsche Volkswagen, nu Volkswagen, Volkswagen, astea de obicei nu prea vin cu frâne ceramice, deși Turbo S-ul ăla de acolo are, și mă refer la Taycan Turbo S, are frânele ceramice. O să încerc să fac prezentarea acum pentru că mâine efectiv vom conduce vreo 300 de kilometri mașinile GT4 RS, Taycan Turbo S, GT3 Touring și cu Taycan Cross Turismo Turbo, însă ne concentrăm pe asta. Și hai să o luăm așa, detaliu cu detaliu. Ați văzut odată ceva mai frumos decât asta? Mi-e greu să cred că o am în față și cât de echilibrată e. Echilibrată în ceea ce privește proporțiile, nimic nu este exagerat, tot ce vedeți pe mașină are o funcție, nimic nu e pus acolo doar ca să fie frumoasă, doar ca să fie Alfa Romeo. Splitterul pe care scrie GT4 RS, mai mare decât la GT4, toată mașina are cu 25% mai multă forță de apăsare decât un GT4 normal. Păcat că nu poți să o iei doar cu manuală, însă mașina are motorul de pe GT3. Farurile Porsche Dynamic Light System, LED-uri foarte ok, cred că sunt PDLS Plus-uri, că par a fi Matrix-urile, a plouat toată ziua și asta mașina e udă, dar arată demențial. Avem prizele de aer aici pe lateral, tot cu rol aerodinamic, fac să curgă aerul pe lângă mașină. Și un detaliu interesant, vedeți aripile evazate cum sunt tăiate aici în partea asta. Asta este o amintire de la 911 GT1, altă mașină superbă din istoria Porsche, Porsche 911 GT1 de stradă, versiunea de stradă. Aici aripioarele astea făcute să elibereze presiunea din pasajul roților, totul are rol aerodinamic și o să vă arăt și aici ducturile astea care nu fac decât să sugă aer, să ducă la frâne, să răcească frânele și după aceea să iasă frumos pe acolo. Avem și două admisii, una aici, fibră de carbon peste tot, nici nu știu ce să vă prezint mai întâi. E absolut demențială. Evident și oglinzile din fibră de carbon, aripa din fibră de carbon despre care vom vorbi împreună. Opțional, etrierele vopsite în negru. Hai, Luci, calmează-te, știu că ești entuziasmat, ia-le pe rând. Hai să vă arăt și cheia
descuiere, încuiere, portbagaj față, portbagaj spate și observăm că avem un Porsche, seamănă mai mult cu 911 pe cheie decât cu... Și toată cheia seamănă cu un Porsche, dar desenul seamănă mai mult cu 911, 996 Sally Carrera decât cu un 718, dar nu contează. Hai să ne bucurăm de mașina asta pentru că următoarea generație va fi 100% electrică. Deci, pachetul Weissach vine cu capota asta. Capota asta din fibră de carbon nevopsită costă în plus și se observă cât de frumos este făcută. Wow! Deci asta e ușoară, este efectiv ca hârtia. Mașina cântărește undeva între 1400 și 1500 de kg în funcție de ce echipări are și o să vedem că fiecare dotare o face să fie mai ușoară, nu mai grea. Abțibuild-ul, de fapt, sigla este un abțibuild, nu altceva. Este un abțibuild la GT4 RS. Iar capota este efectiv ușoară, ca o frunză, ca o hârtie. Portbagajul față este mai mic, nu știu cât are, 100 și ceva de litri, mai mic decât la GT4, pentru că nacaducturile astea trebuie să aibă și ele un loc. Și evident, aerul intră pe aici, este pe acolo, exact cum v-am arătat mai devreme. Și uite, și pe aici avem capotă din carbon, dar de fapt s-ar putea să fie pe interior, că la GT3 e plastic ranforsat cu fibră de carbon, la RS e fibră de carbon 100%, asta este șmecheria. Da, de asta e atât de ușor. La GT3 e un pic mai grea, am mai testat eu GT3 pe canal, avem, însă aici la RS-uri avem fibră de carbon 100%. Mașina asta, GT4 RS, are un preț full cât are un GT3 chel, ca să existe o diferențiere între modele, dar preia foarte multe dintre caracteristicile lui GT3. Nu avem un rezervor foarte mare, 54 de litri, însă ce voiam să vă arăt este bușonul ăsta. Ei bine, ăsta e pus invers acum, că cred că în mod normal se punea așa, exact, ca să fie Porsche, scris corect, nu invers. Bușonul ăsta e opțional, costă câteva sute de euro și este opțional, deși nu prea îl vezi. Atunci când îl vezi, încep să îl apreciezi. Ce unghi am găsit? Cu ce să începem? De la exterior la interior. Hai, guma Michelin Pilot Sport 4S 245 35 20 față, 295, ce diferență, 30 20 spate. Jantele. În standard ai jante din aliaj ușor, astea sunt jantele opționale din magneziu cu center lock prezon central. Am căutat să văd dacă are cheia aia de desfacere în portbagaj cum au Porsche-urile, dar cred că au luat-o sau poate o găsim în episodul viitor la GT3 ca să vă arătăm. Etrierele, dacă vrei să le vopsești negru, te costă câteva sute de euro, iar frânele față sunt 408 mm cu 6 pistonașe oțel, 380 4 pistonașe oțel spate, însă dacă vrei poți avea frânele ceramice. Frânele ceramice care costă 7.000 de euro și care au 410 mm pe față, 6 pistonașe, 390 mm pe spate, 4 pistonașe, sunt frânele luate cu totul de la GT3. Interesant este un lucru următor. 1. Dacă vrei jantele din magneziu, ele sunt cu 10 kg mai ușoare decât celelalte jante, adică 2 kg jumate per jantă. 10 kg jumătate din masa neamortizată înseamnă enorm și face mașina să se simtă și mai agilă și mai rapidă. Amortizoarele adaptive sunt dotare standard și mașina asta are și kitul opțional de ridicare, lift kitul de punte față, pentru că se vede că nu poți să bagi nici măcar o nucă sub mașină. Da, superb. Interesant că GT4 este singura mașină de aici care are și aceste oglinzi decupate, tot așa ca să fie mai ușoară. Mai să aibă și GT3, dar am uitat că nu are. Pe alte modele, dacă nu mă înșel, obișnuiau să scrie Porsche pe aripă. Aici au scris pe lunetă și luneta este făcută dintr-o sticlă foarte ușoară și nu are dezaburire. Deci luneta la mașina asta nu are dezaburire. Va trebui să se dezaburească în mod normal, așa cum se dezaburesc toate celelalte geamuri ale mașinii. Cu toate astea, poți să deschizi portbagajul la GT4 RS și să ai un volum cam jumătate față de cel din GT4. Și cam asta este portbagajul lui GT4 RS. Un pic de loc acolo și un pic, de fapt mai multă fibră de carbon. Aha. Apropo, fun fact, uitați-vă cum arată aripa și mașina cu haionul deschis. Ai zice că este o mega frână aerodinamică și într-adevăr asta ar fi dacă s-ar deschide așa. Sunt curios dacă mergi cu ea la viteză, sigur se va închide. De la tot aerul care vine și apasă pe aripă, va apăsa în jos și va închide
portbagajul. Garantez. Nu suntem în măsură să facem asta, dar vă garantez că asta s-ar întâmpla. Aripa e și o operă de artă. Scrie GT4 RS pe ea, fibră de carbon și are, sau este, în stilul gât de lebădă. Adică prinderile sunt deasupra, nu sunt sub, așa cum regăsim și la GT3 RS și la GT3 normal, exact ca la mașinile de curse adevărate. Ei, făcând asta, au reușit să facă și mai multă forță de apăsare, dar să și reducă portanța, pentru că nu au prinderile în spate. Și ea este mega, mega ușoară. Atât de frumoasă, un element atât de sculptat în tunelul aerodinamic, când ești lângă ea, o apreciezi mai tare. Și la GT3, ce-i drept. Bine, noi avem un GT3 Touring care nu are aripa acolo, dar irelevant, superb. Și încă o chestie, mai are și ducktail-ul. Și GT3-ul normal, dar și GT4 RS mai au și ducktail-ul ăsta suplimentar, care include al treilea stop de frână. Avem inscripția Porsche aici și GT4 RS este tot un abțibild. La fel ca pe lateral. Probabil vedeți și o să vedeți și la interior roll cage-ul. Mașina vine cu roll cage-ul din titan. GT4 RS, water și oil, apă și ulei. Nu poți avea opțiunea să vezi motorul care e montat median, dar aia este. Bijuteria inginerească este 4 litri, 6 cilindri boxer, aspirat de ultimă generație cu injecție directă, care se turează până la 9000 de ture, 9000 de rotații pe minut, cu 1000 mai mult decât GT4 simplu, 500 de cai putere, nu 510 cum are GT3-ul, și 450 Nm la 6750 de rotații pe minut. Și puterea maximă e pe la vreo 8400. Deci, imaginați-vă unde își dezvoltă mașina asta toată puterea. PDK, 7 trepte, treptele mai scurte decât la GT4, s-a plâns destul de multă lume care avea treptele lungi. Mie îmi plac treptele lungi la mașini, dar cei drept nici n-am condus un GT4 manual și nici nu știu ce transmisie are GT3-ul ăla, dar nu mă uit ca să nu fiu dezamăgit că e PDK. Oricum, 100 în 3,4 secunde, 315 km pe oră, viteză maximă. Astea sunt performanțe care n-au nicio noimă la o astfel de mașină. Asta este un instrument de precizie, de condus, de sunet. Și apropo de sunet, motorul, pentru că e montat median, e montat mai în față, evident, față de cel de pe GT3 și e montat invers, ceea ce înseamnă că are un traseu de evacuare ceva mai lung, ceea ce înseamnă că există mai mult back pressure, ceea ce înseamnă că dezvoltă cu 10 cai putere mai puțin. Cuplul, eu cred că este setat altfel, pentru că la GT3 cuplul e dezvoltat un pic mai jos, 470 Nm la 6100, pe când ăsta e făcut să fie mai țipător. Deci 500 de cai putere la aceeași turație și aici avem evacuarea opțională, care nu e numai mai ușoară, pentru că e din titan, numai din oțel inoxidabil, dar și face mașina să sune mai bine. Deci până acum avem Weissach, evacuare, jantele, dar nu avem frânele ceramice, care ar trebui să fie și alea un pic mai ușoare și ceva mai rezistente, să reducă și alea un pic din masa neamortizată. Evacuarea ați auzit-o? Când o să mergem la proba de condus o să auziți cum sună 9000 de rotații pe minut. 9000! Și o să rămânem toți muți, mai mult eu decât voi. Interesant, avem și camera de marșarier. Nu că ar conta, dar e interesant că avem opțiunea asta bifată. Din unghiul ăsta se vede și difuzorul mult mai mare, mult mai frumos, mult mai eficient decât cel de la GT4, plus evacuarea. Ăsta e un unghi pe care probabil nu o să-l vadă mulți, fiind camera atât de joasă în realitate, dar trebuie arătată și trebuie apreciată și aerodinamica mașinii, pe care nu o vedem. Și GT3 e plin de aripioare pe sub mașină, toate făcute să canalizeze aerul cât mai repede și cât mai eficient. Brr. Chiar și cu atâta performanță și tot au reușit să-i facă geamuri care se închid din cheie. Mașina nemțească e mașină nemțească până la capăt. Cu toate acestea, Raiciu nu are keyless entry. Deci trebuie să deschizi tu din cheie de fiecare dată. Și sincer, mă bucură că e așa, pentru că mai ai un lucru de făcut. Mai interacționezi cu mașina și mai mult. Bun, hai să vedem ușa. Piele, cusături, fibră de carbon, Racetex. Racetex e materialul pe care Porsche îl folosește în locul lui Alcantara. Buzunar cu plăsuță aici, sistem de sonorizare Bose. Și aici avem strapul cu relușa, cum vreți să-i spuneți, cu care deschizi mașina. Evident, folosind așa ceva și nefolosind plastic, e mai ușoară. Ta-na-na-na. Avem și pragurile cu GT4 RS, nu-mi vine să cred. Efectiv, parcă nu vine să cred.
evident, deschidere și închidere. Iar aici, doamnelor și domnilor, avem scaunele. Scaunele de pe pachetul Weissach care sunt fixe, deci nu pot fi reglabile. Așa cum este spătarul acum, așa rămâne. Și seamănă cu scaunele din GT3 RS, din 918 Spider. Pe mai multe modele au fost puse scaunele astea, le poți avea chiar și pe GT3-ul normal, evident, în locul scaunelor normale. Ia uitați, aici roll cage-ul, da, din titan și cum sună niște jante de magneziu. Parcă nici nu sună a metal. Am mai văzut la Fordul GT modelul nou cum sunau jantele din fibră de carbon când te dai în ele. Ei, scaunele sunt fixe și credeți-mă, când stai aici, așa rămâi. Ele pot fi reglabile pe înălțime. Sunt curios care va fi poziția mea la volan și pot fi reglabile acolo ca să ajungi la pedale. Pedala de accelerație este în podea și pedala de frână destul de micuță și nu e dreaptă, e un pic înclinată pentru că atunci când tu frânezi ai tendința să nu să frânezi cu piciorul drept, să frânezi cu piciorul așa. O să vedem mai multe la condus. Centurile de siguranță sunt gri, Racetex pe volan. În standard la GT4 RS vine dunguța asta. E același volan de pe GT4 normal, adică GT Sport, așa se numește volanul, fără comenzi pe volan, exact cum trebuie să fie, însă avem dungulița asta acolo în standard. Hai să ne urcăm la volan. Repede până nu se stinge. GT4 RS. Aia este o formă pe care vrei să o vezi absolut în fiecare zi când te trezești. O conduci pe asta de plăcere. Chit că e mașină de circuit și nu e mașină de zi cu zi. Și avem un unghi de ansamblu cu interiorul lui GT4 RS. Nu știu cum să-i zic. GT Vir RS, Rensport, GT4 RS, GT4 RS. I-ai zice oricum. Oricum, așa arată interiorul. Hai să începem cu schimbătorul de viteze. Chiar dacă pare manual, este PDK. Da. De aici apeși și îl treci în treapta în care vrei. Dar îmi place că arată a manual. Volanul se ține extraordinar în mână, volanul mic. 37 de centimetri este media diametrului volanului în industrie. Asta are vreo 35, cam așa că e mai micuț. Și padelele care sunt un pic mai depărtate decât mă așteptam, dar tot poți să le atingi din orice punct și ai clicul ăla satisfăcător așa. Avem și pilot automat și vitezometru gradat până la 330 și turometru până la 10.000. Când ați fost ultima dată într-o mașină care avea 10.000 de ture pe turometru, care nu era Ferrari? Și chiar și așa, când ați fost ultima oară? Cred că roll cage-ul vine în pachetul Club Sport. Vine cu roll cage și cu extintor și încă ceva, dar nu le mai țin eu minte, nu le știu chiar așa. Îmi place că scrie airbag pe scaune, deci ai airbag-ul în scaune, nu-l ai în ușă. Ai un airbag aici și un airbag aici. Deci airbag-ul cortină care trebuie să fie aici e aici. Sau ăsta e cortina, este de aici așa și ăsta este cel lateral. Oricum, nici nu mai contează. Vreau să spun că scaunele sunt destul de confortabile, cel puțin acum când stai în ea. Evident, tetiera este tare, dar așa, na, suport lateral demențial, exact cât trebuie șezutul de lung. Abia aștept să merg cu ea. Deci, în ceea ce privește pozițiile la volan, Porsche nu dă greș cu absolut nimic. Evident, trebuie să-mi fac eu volanul un pic altfel, pentru că acum ai dat la maximum în spate să pot să filmez. Am mers de curând cu un GTS, am stat în dreapta cu un GTS 4.0 și tot așa. Cabina, deși era micuță, nu te strângea. Cel puțin pe mine, nu. Și încă un detaliu, avem GT4 RS și pe turometru, acum l-am văzut. Din fericire, la GT4 RS încă poți să mai bagi cheia și să pornești bestia, evident, ca orice mașină modernă pornește radioul. Dar hai să vedem cum vi se pare că pornește ea. Nici din interior nu se aude rău. O să vedem. Mult zgomot de admisie, pentru că avem filtre de particule, a trebuit să mărească zgomotul de admisie, dar se simte a mașinuțe de curse, se simte a zgomot scump. Haideți să vedeți diferența dintre evacuarea normală și cea sport. Imediat se simte diferența. Imediat. Aici avem avarii, încuiere, cutia pe sport. Nu avem rotița ca la noile modele sau mai noile modele de Porsche. Suspensie SC off, SC și
traction control off, auto start stop, lift kit-ul și cam atât. Climatizarea este aici, aici bagi cardul, nu caseta, pentru cine a avut casetofon, și sistemul de infotainment cu Apple CarPlay, Android Auto, un sistem bine integrat în bord, nu foarte mare. Cu Apple CarPlay am mers cu mai multe 718 ori, merge foarte bine. Sistemul ăsta nu ai nevoie de ceva mai nou, mai modern. Și acolo avem pachetul Sport Chrono, sau mă rog, ca parte din pachetul Sport Chrono avem ceasul, care și el arată demențial. Un Porsche fără Sport Chrono e un Porsche trist, dacă mă întrebați pe mine. Și gurile de aerisire le avem aici, dar și aici. Dacă vrei să dezaborești mașina, de aici iese aerul ca să dezaborești parbrizul. Și hai să vă arăt cum este să bagi mașina în viteză, da? E în drive, e în manual, PDK Sport. Și acum am băgat cutia în Sport. Motorul e momentan rece. O să vă arăt asta după ce mergem. O să vă arăt la proba de condus cum mașina are soft limiter la 4000. O să vă învăț cum să faceți bypass la soft limiter, să puteți să turați mașina pe loc. Aici, după această emblemă Weissach RS, apropo, ăsta e circuitul lor intern de la Leipzig. L-am jucat de 1000 de ori în Real Racing 3, îl știu pe din afară. Așa. Și avem două suporturi de pahare. Uite, 1, 2. Deci chiar și într-o mașină mega sport ai suporturi de pahare. Și un torpedou destul de ok cu USB-ul pentru Apple CarPlay și Android Auto, care în mod normal trebuia să fie aici. Apropo, inscripția Porsche aici, brodată. Dar cred că la GT4 RS nu se mai poate deschide cotiera. Exact. Nemai putându se deschide cotiera, au băgat USB-A-ul pentru Apple CarPlay și Android Auto acolo. Foarte tare. Bine că au găsit o soluție, dar evident ai un torpedou ceva mai micuț. S-a încălzit motorul, că am mai stat un pic cu el. De aici resetez tripul. Să resetăm. Și hai să vedem așa un pic. Wow. Uitați-vă cât de repede se turează motorul în gol. Ei, astea au fost 2000 de ture. Asta vedeți 9000 de ture. Avem Racetex peste tot, piele pe parasolar, lumină cu oglindă, micuțe, dar nici nu mai contează. O oglindă electrocromă. Deja astea sunt detalii minore la mașinuța asta. V-am arătat tot ce trebuia arătat. Ce n-am apucat să vă spun e că mașina tremură, e vie. Se vede că au scos antifonarea din ea. O simți. Motorul e lângă tine aici, dacă era mai înalt, chiar că era mai lângă mine. Ești unul cu mașina. Ești unul cu mașina. Din păcate n-am mai apucat să mai conducem GT4 RS, pentru că atunci când noi eram cu GT3 Touring, GT4 RS a făcut o mică pană și având jante de magneziu a trebuit să avem grijă și n-am mai avut timp să mai și conducem până s-a reparat mașina. Dar avem probă de condus la GT3 Touring care apare săptămâna viitoare, așa că rămâneți aproape. Data viitoare avem mai mult noroc, vă promitem. Ne vedem data viitoare, vă pup, Mașini cu Luci Popa se încheie.